dimineața, chat. Bună dimineața, ce faceți, chat? Păcătiteți un sună de acum, ăsta că vreau să jucăm niște Call of Duty, că m-am jucat. Vreau să facem așa. Call of Duty, chat. Episodul 1. Chat, vreți să facem o serie și cu Free Fire, cu detate. Da chiar, chat, trebuie să-mi fac ceva de asta, chat, la 50 de abonați, o să neapărat vă până răspunde și face la, nu știu, Caterin, că oricum în vara vrea să, poate până va ajung. Nu știu ce astea să vă spun. Deci, chat, videoclip mai scurt, n-am mai văzut. Chat, videoclipurile o să fie mai lungi. Iar, chat, telefon mai bun. Ne bateria o să facem. Chat, cum facem cu primul videoclip, asta e. Ce am jucat, începe jocul chat-ul. Pe chat o să juc. Avem rugăciune dacă am jucat și nu s-a. Și când ai... Deci, da, aici. Pe chat-ul Atâtea femei lângă mine degeaba, dar sincer aș vrea să știi. Ești tu ce mi-am dorit și nu te uit niciodată, promit. Când sunt plecat știi că lovesc un lic. Te iau cu mine, nu mă mai complic. Trece timpul, nu mai simt nimic. Inima gheață la că mai minți și stai doar un pic. Nu știu ce sunt, eu nu pot să explic și stai și nu zic nimic. Tu zi pe față să nu mă implic. Fată să mă vezi de aproape, să vede că tu nu mă știi. Cred că tu vrei să fii doar lângă mine noapte și zi. Atâtea femei lângă mine degeaba, dar sincer aș vrea să știi. Ești tu ce mi-am dorit și nu te uit niciodată, promit. Vino mă fată să mă vezi de aproape, să vede că tu nu mă știi. Cred că tu vrei să fii doar lângă mine noapte și zi. Atâtea femei lângă mine. Sincer aș vrea să știi. Ești tu ce Știi fraza aia pe care o tot spui? Deci, chat. Pe chat.
Ce jucăm un meciuri, 6 meciuri în total de Call of Duty ca să ce nu te-ar să aduc și Call of Duty pe serie. Da-te, cum spuneam. Da-te, cum free. E bă, ce faceți o comunicație? Ce câștigăm? Doar fac. Să vedeți, vreau să ia-te chat. Live asta. Nu așa. Ne apucăm oricum. Ca să vedem ce cu chat în topul pe care fi media. Al doilea. N-am apucat.
Ce te-am știut? Stau să calculez comisioanele.